După o zi lungă în care ne-am bătut capul cu mașina, în sfârșit am reușit să o aduc în cartier. Ați râs de mine că am un cazan, respectiv Passatul. Apoi ați râs de mine că mi-am luat un E60. Ce credeți? A venit timpul să râdeți iar de mine, pentru că astăzi o să luăm încă o mașină. Da, cum ați auzit și dintr-o, astăzi îmi voi lua o nouă mașină și probabil vă întrebați: "Băi, abia ți-ai luat o mașină, abia ți-ai luat E60-ul ăla, ce ai făcut cu el?" Mașina e în serviciu, oameni buni, dar cât de curând o să mergem, o să luăm de acolo și să facem un clip foarte tare cu o comparație între cele două mașini pe care eu în momentul de față le dețin. Credeți-mă, în ultima perioadă în viața mea mi se întâmplă foarte multe chestii frumoase și vă mulțumesc vouă în primul rând pentru toată chestia asta. Și dacă mai vreți clipuri în continuare cu mașini, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, pentru că asta mă ajută pe mine foarte mult neapărat cu clopoțel. Dacă vreți să fiți la curent cu ce postez eu, fiecare neapărat follow pe Instagram și pe TikTok. Și nu mă întrebați de ce am părut, abia am ieșit din duș și eram prea entuziasmat să nu iau camera în mână și să vă povestesc și vouă. Așa că acum că știți cât de cât despre ce este vorba, hai să trecem direct la treabă și hai să ne punem să cumpărăm mașina. N-aveam cum să fiu singur în toată aventura asta, așa că am venit la fratele Adam. Adamule, te pup, ce faci? Deci gata să mergem să luăm mașina? L-ai zis? Nu, că nu le-ai zis mașină, dar o să vadă. Ai zis că ți-ai o mașină cu toată mașina în zbor? Bă, nu știți încă ce mașină e, dar veți vedea până la finalul vlogului și vreau să-mi lăsați și voi o părere despre mașină și dacă am făcut o achiziție bună sau nu. Și credeți-mă că o să urmez de niște chestii marfă rău de tot cu mașina asta. Bine, ce-i drept, eu la partea mecanică nu mă prea pricep, dar am văzut niște poze și mechere cu din asta puneți, am zis: "Bă, vreau să fac și eu și vreau să fie mașina mea și o să fie tare rău de tot." Acum am plecat în drum spre mașină. E ora 6. De fapt, cred că pe la 6 ajungem acolo. Sper să găsim toate chisele pentru acte deschise, că dacă nu o strească să vin azi să mă uit la mașină, să negociem prețul, să bla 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 și abia mâine să pot să intru în posesia ei legal. Așa că hai să vedem ce reușim să facem azi. Nu vine să cred, băieți, că în sfârșit am ajuns aici. Cred că putem să rezolvăm tot astăzi și asta mi-a ridicat toată fericirea. Băi, e timpul să vă arăt și vouă mașina. Și sper să vă placă și sper să aveți încredere în mine, pentru că o să fac un proiect foarte tare din asta. Sunteți pregătiți? 3, 2, 1, bam! Avem aici o pisicuță, băi. Mie mi se pare foarte tare. Într-adevăr, în anunț scria că are niște probleme cu rugina pe aici și aici, dar vârsta își spune cuvântul și din fericire sunt probleme foarte ușor de reparat. Pe lângă asta, eu nu mă așteptam să aibă trapul mașina. Și e tare. Și hai să vă arăt puțin și interiorul. Bam, vă arăt așa. Dar o să vă arăt mai multe în Cosmopolis când ajungem cu mașina acolo și o să le arătăm și prietenilor mei. Da, sunt fericit. Hai să vedem cum decurge restul acțiunii astăzi. A, și încă ceva. Putem verifica mașina pe car vertical. Dacă vreți și voi reducere de 20%, puteți intra pe primul link de descriere sau să folosiți codul Robinet și așa veți primi și voi reducerea. Mă duc, fac raportul și vi-l arăt și vouă pe cameră. Am băgat seria de caroserie, o aveți și voi acum pe ecran și e vorba de un BMW seria 3. Obținem raportul, confirmare și cât timp car vertical și a toate informațiile de care are nevoie să afle ce istoric are mașina asta. Proprietarul mi-a spus că nu a avut daune. Mă încântă informația asta, mamă, eu deja o văd modificată cu ce o să-i fac eu și așa. Și mă repet în vlogul ăsta: "Băi, vreau să aveți încredere în mine, o să iasă ceva tare și chiar sper să vă placă." O să intru puțin aici pentru că plouă și cred că am apă pe lentilă, dar nu știu dacă vedeți și voi asta, scuze dacă vedeți asta. Băi, și mirosul de BMW vechi. Am ceas în bord. Wow, de-abia aștept să conduc mașina asta și să o duc acasă. Băi, nu i-am făcut test drive. Vorbesc să facem asta și revenim. Am făcut un test drive cu mașina și acum hai să vedem raportul, pentru că s-a generat. Furt nu este și nu are daune. Sincer, e tot ce m-a interesat la mașina asta și din fericire e un raport bun. Avem BMW seria 3316i sedan benzină. Și pe Europa, că n-avem volan pe dreapta, nu trebuie să facem conversie, nu murim dacă tragem stânga de volan și nu se duce mașina în dreapta. Hai să vedem cum facem cu actele și dacă reușim să intrăm în posesia mașinii legal astăzi. După o zi lungă în care ne-am bătut capul cu mașina, în sfârșit am reușit să o aduc în cartier. Am terminat și cu actele. Dacă pare că sunt transpirat, să știți că chiar sunt transpirat, pentru că nu bagă rece, așa rece precum e afară. Mă rog, afară e prea ca... V-ați prins voi? Asta e mașina. Bam, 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 vă arăt așa repede. De fapt, nu, hai să vă prezint ca să nu fac un clip separat despre asta. Deci, avem un E36316i, motor de 1.6 benzină. Eu un an n-am văzut că mașina are trapă, deci asta a venit bonus și nu știam că are și interior de piele. Deci, asta a fost bonus. O să vă prezint așa pe repede înainte și dacă vreți voi un clip mai detaliat, lăsați-mi un comentariu și facem o prezentare pe bune cu cineva care chiar știe să vă explice toate chestiile astea, pentru că eu nu știu. Și pe asta nu o să vă spun acum ce modificare o să vreau să fac la mașină. Doar urmăriți seria pe care o am cu mașina asta și credeți-mă pe cuvânt că o să fie o mașină de nerecunoscut. Toarele astea le are pe astea din sticlă. Jantele sunt astea, din păcate sunt de tablă și au capac, dar nu e problemă că le schimbăm noi. Oglinzile astea basic. Hai să deschid ușa, ce-mi place că se aude ca la G. Aici a încercat domnul să repare cotiera asta, dar a reparat-o nu neapărat foarte bine și foarte tare, mașina asta vine cu un pix. Deci dacă o să vă luați și voi 36, să știți că aveți și un pix în ea. Sărim direct la interior dacă eram pe partea asta. Analogic tot, frumos. Asta cred că e pusă de el. Nu știu dacă am cum să-mi pun eu ceva tabletă aici în spațiul ăsta, dar ar fi tare dacă aș putea. Plafonul e căzut și trebuie să-l repar. Și fiți atenți aici.
Da, deci trapa funcționează. E închisă complet? Sper că da. Bă, sper că am închis-o bine, să nu-mi plouă în ea. Interiorul de piele, ușile mi-a zis el că sunt de pe individual. Nu mă pricep, nu știu, scrieți-mi în comentarii dacă astea sunt ușile de pe individual. Și încă ceva, dacă am pasionat aici pe canal, vreau să știți că am luat mașina cu motorul ăsta. Pentru că da, într-adevăr și eu îmi doream un cupe și eu îmi doream un 2.0, dar era cel mai aproape de București, pentru că era chiar în București. Și mi-am dorit să o iau cât mai repede. Plus că la proiectul pe care l-am eu în cap, credeți-mă că motorul o să fie ultima problemă. Și îmi place foarte mult că tot cockpitul ăsta e îndreptat așa spre șofer. Să se știe cine e pilotul. Aici ce am? Ce e asta? Nu știu ce e asta. Am o... nici asta nu știu ce e. A, cred că e brichetă. În spate se prezintă cam așa, cred că aici tot din aia de... A, da, ok, frumieră. Avem cotiera asta frumos, că cine stă în spate trebuie tratat bine. În față n-am cap holdere, dar am aici în spate în sicriul ăsta. Hop, hop, ridicăm și noi. Facem un portbagaj, e destul de mult bine, o să dau ăsta jos, dar mie că se ia cu vopsea și nu vreau să fac asta acum. Și ăsta la fel. Și cam ăsta e spațiul în portbagaj, mi-a zis nenea că nu știe de când e apa asta aici, că așa a cumpărat mașina cu ea. Și e un portbagaj relativ încăpător, nu știu, pentru vreo două persoane, gen să mergi la mare cu două bagaje. Cu trapa deschisă, cu manelele la... nu, ok, stop. Da, nu știu ce să vă mai zic de mașina asta. Uite, pentru ăștia care sunteți pasionați, o să vă arăt și motorul, pentru că probabil vă interesează, deși probabil știți cum arată un motor de 1.6, dar nu știu de unde îl descui. A, de aici. Bă, doamne, mă bate mașina asta din ce în ce mai rău. Am ridicat-o? Nu, trebuie să mai trag o dată de asta. Stați așa că mă mai chinui un pic. Hai, op, n-a mers. Nu merge, nu merge, nu merge. Bă, cum deschid capota? Deschisă-mă și eu prost? Sunt prost. Aha. 14, doar trebuie să fie aia. Mi-am prins mâna, stați un pic. Taram! E tare că merge aia și că nu-i cu tijă din aia pe care trebuie să o pui tu. Și așa arată motorul. Astea sunt niște scurgeri vechi, cred, pe care le-a avut. Dar în momentul de față, mașina mecanic merge perfect. Adică am dus mașina la cineva care știe cu mașinile astea vechi. S-a închis și a zis că merge foarte rotund. Deci asta are decât să mă bucure. Rutina asta de aici o rezolv eu. Asta de pe ușă la fel tot eu. Și ca să fie tare mașina, mai am de rezolvat doar plafonul. Hai să-i dăm repede o cheie să vă arăt cum se aude mașina. Dai. Bă, cam fluier, vrei să te mint? Și în curând o să fac și un vlog în care compar celălalt BMW, BMW E6535D cu mașina asta. Aia e ceva mai puternică, recunosc, asta nu prea trage. Da, e amuzantă, e o mașină amuzantă. Hai să vă pun aici. Mă întorc imediat. Băi, mirosul de benzină cu mirosul de BMW se combină perfect. Și din păcate nu cred că e cea mai bună idee să turez mașina foarte tare aici, așa că v-am dat așa 2-3 revuri. Pentru că mai sunt oameni pe aici să nu zică, uite-l bă, pățăranul ăla cu seria 3. Nu știu, sunt foarte entuziasmat pentru că proiectul din capul meu cu mașina asta, băi, cred că v-am zăpăcit de câte ori am zis asta pe vlog. Dar credeți-mă că e ceva foarte tare și pe măsură ce fac chestii chiar aș vrea să vă știu părerea sinceră despre ceea ce fac și să ziceți dacă vă place sau nu. Dar n-are frâne, pică plafonul pe noi, volanul trebuie schimbat, oglinda asta tremură ca toți dracii. Hai că poți! Vezi că am condus-o, nu face drifturi, dar merge top. Dar cam bine arată, nu? Are trapă? Nu, vreau să conduc eu mașina asta. E nașpa bine că are capace, n-are jante. De ce e așa lung? E 3 ani lung. Du-te, p***! Aude mai tare decât pasatul. Șoare! Nu uitați să apăsați butonul de like la acest clip dacă vă place ceea ce fac, abonați-vă dacă vă place ceea ce fac și nu uitați să dați un follow pe Instagram dacă vă place ceea ce fac. Eu am fost Robinet și ne auzim. Ciao! Money line, I'm a runner.